ce unii oameni își construiesc palate și trăiesc în castele de vis, alții umblă pe la tomberoane ca să-și asigure clipa prezentă. Cândva trăiau și ei în case, iar pe masă aveau mereu o bucățică de pâine. Astăzi se mulțumesc cu ceea ce găsesc pe la Gunoiești, iar nopțile și le petrec în centrele de triere din capitală. Vorbim despre sute de boschetari care și-au construit o viață printre ruinele orașului. Seară de seară ei se adună la centrul de găzduire și orientare pentru persoanele fără adăpost de pe strada Haltei. Dar nici aici viața lor nu e roz, iar frigul și foamea îi doboară pe mulți dintre ei. Fiecare boschetar care ajunge aici are o istorie aparte și numai ascultându-i îți dai seama că nu ei au ales să fie așa, ci soarta. De la mine omul murit, casa i-a furat-o. Я жил в центре в общежитии для детей-сирот. Неоплата не обожить на это трудно. Так, у меня брат был родной. Вот. Он, как говорится, кинул меня на квартиру. Vitalie are 33 de ani și a ajuns la centru după ce fratele său l-a amăgit și i-a luat apartamentul în care ambii trăiau. Эта квартира была наша общая, то есть родительская квартира. Вот. Так получилось, что мать умерла у меня рано, мне было 14 лет. Вот. Он был чуть постарше, ему было 21-22 года, я уже не помню точно. Вот. И продал квартиру мою. Пока я жил у своей мамы, он взял, воспользовался, закончил институт, он врач у меня. Вот. Закончил институт, вот, продал квартиру и уехал в Воронеж, в Россию уехал. Там женился, дети у него, вот. А я остался без квартиры. То есть я остался на улице. Вот. Так вот он меня наказал. Vitalie este preferatul tuturor aici. Se înțelege bine cu toți și spune că îl aranjează condițiile de trai. Спал я очень хорошо сюда. Вот, как видите, вот моя кровать. Для нормального человека, то есть условия хорошие. У нас здесь уютно. Нам здесь постель меняют 2 раза в неделю. То есть кормят хорошо. Ну, кормят как кормят. Вот, то есть я знаю, что я могу вечером прийти, помыться, лечь спать, тепло, хорошо, вот, уютно, чисто. То есть вот так вот. Vitalie nu are un loc de muncă stabil, pentru că angajatorii nu se dau în vânt să angajeze persoane fără o specialitate. Cu toate acestea, el își găsește de lucru bine mersi chiar și aici, la centru. Я принимаю участие во многих мероприятиях, потому что я как бы здесь живу. Вот. Я организовываю уборочки, то есть на улице мы сами убираем. Вот. Должен быть командир. Вот этим командиром как получается, выхожу я. То есть я организовываю. Ana are 57 de ani, o pensie, 3 copii și trăiește pe drumuri. Îl acuză pe fostul procuror general Valeriu Zubco că i-ar fi luat casa, dar nimeni nu vrea să o audă. Cumpărătorul cumpărat casă. Zubco Valeriu, el trăiește la noi în casă. Dar ați încercat să vă plângeți undeva, să scrieți Am vreo dat cerere? de 3 ori și eu îmi pierd bani și mai putem să facem nimic. Potrivit Primăriei Chișinău, la centru boschetarii pot beneficia de următoarele servicii: cazare nocturnă provizorie timp de 3 luni, asistență medicală primară, asistență juridică, asistență socială și consiliere psihologică, cină și dejun, primirea dușului și tuturor celor necesare pentru igiena personală. Cu toate acestea, mulți boschetari se plâng pe condiții, spunând că nu au unde dormi. Условия здесь не очень так хорошие. Если ты опоздал, то сидишь голоден. Я уже неделю сплю, на скамейке сплю. Мне ноги, руки болят. Не хватает здесь подушек, одеяла, постели не хватает. Вот так. Chiar dacă sunt hrăniți doar de 2 ori în zi, dimineața și seara, beneficiarii spun că mâncarea este gustoasă. Cum vi se pare mâncarea aici? Ce mâncați acum? Cu ce vă hrănește? Каша cu подливка pește și un salat așa. Слушай, și aici nu mănânc. Natarul eu cu lapte. Directorul centrului, Iurie Ursu, spune că odată cu închiderea celorlalte centre de triere din capitală, aici capacitatea locurilor pe timp de iarnă nu este îndeajuns. Mai ales acum pe timp de iarnă,
o să fie fluxul e foarte mare. Anii precedenți, ultimii 2 ani, au fost ancazați aici câte 140 de oameni, maximum au fost. Noi lucrăm la 12 ori, de la 20 până la 8 dimineața. Nu le cerem să prezinte nimic, dar noi primim, sunt unii care, mai ales pe timp de iarnă, fug de la țară ca să nu facă focul și să nu facă și vin la noi. Și atunci ne le refuzăm. Sunt care au domiciliu, sunt care sunt beți și se ceartă cu soția și vine la noi și atunci tot le refuzăm, fiindcă au domiciliu. Cei care nu sunt domiciliu, îi cazăm, îi hrănim, îi spălăm, de păduchem, de ratizăm și tot așa. Veneau și ei la lada de gunoi ca să arunce sacoșe cu mâncare. Astăzi, lada de gunoi pentru ei este o adevărată avere din care își construiesc existența. Cu unii poate soarta a fost mai dură. Alții poate nu au luat deciziile potrivite la timpul potrivit, iar alții poate că nici nu își închipuie cum este să ai o altă viață. Cu toate acestea, și el și ea, și tu și eu suntem oameni și habar nu avem unde ne vor duce drumurile. De aceea, haideți să nu judecăm și să ne respectăm reciproc. Приглашаю вас тоже поесть с нами.